Salutare și astăzi vom încerca, habar n-am cum se cheamă, dar știu că sunt foarte bune. Și așa, era puțin timp și am oprit. Se cheamă Mikey, nu știu cum se cheamă. Haideți să încercăm. Stați, ce gust vreau. Nu știu ce gust vreau, dar ce gust o să ne pice. De alea. De ce? Eu vreau altă culoare. Vreau altă culoare. Roz. Vreau altă culoare, că deja am mâncat roz. Of. Alba. E bun, foarte bun. Nu Am roz și albastru. Bravo. Acum încercăm Pocky. Vreau să dau una lui prietenul meu, să vă știu. Una. Tu dă mie verde, fă foarte tare să încerc. Eu așa spun, mama. Bine. Hai că mai iau una. Dă-mi verde. Una ai luat. Și eu tot cât am mâncat mai multe. Una. Opa. Gata, mi s-a primit, așa că haideți să încercăm. Ce de frumoasă. Mamă. Ce Solomon. Foarte bune. Cu peretcă și capucină. Da, filmează și pe Solomon. Dă și mie. De ce te bagi? Amândouă le dau nota 10, foarte bun.